Dacă ești genul de persoană care caută conversații reale, nu doar evenimente, atunci probabil o să-ți placă ce pregătim. By Invitation este un format restrâns, construit în jurul ideilor care contează. Nu este o conferință și nici un simplu context de networking. Este despre oameni potriviți și conversații care au sens. Soy Natalia Olson, soy inversora, innovadora, emprendedora. He vivido por todo el mundo y me da gran ilusión de que en unos días vamos a tener una conversación, un debate, donde vamos a tener soluciones y formas de poder llegar a grandes ideas. Con la comunidad rumana estamos viendo cómo podemos crear esos puentes de innovación entre Rumanía y España y especialmente aquí en Barcelona. Así que me da una gran ilusión de verles. Por favor, inviten a sus amigos. Va a ser súper dinámico y espero verlos muy pronto. Ne adresăm profesioniștilor din comunitatea românească din Barcelona, oameni conectați, curioși, care vor să înțeleagă mai bine lumea în care se iau decizii, fie că vorbim de business, leadership sau viață personală. Vei fi parte din conversație, nu doar în sală. Discuția este deschisă, dinamică Și gândită astfel încât să genereze idei, nu doar răspunsuri. Și, poate cel mai important, continuă și după eveniment.